Salut toată lumea și bine v-am găsit la un episod aici cu Drăghiș Emilian și Idolor 15. În acest videoclip vă voi explica ce s-a întâmplat, dar ideea este că eu va trebui să primesc două provocări. Una de la Emi, hai pe scurtat de la Emilian, și Idolor 15, adică Dinu. Nu știu care va fi, dar ideea este în felul următor. Că tocmai ce am făcut un challenge cu niște bomboane foarte acre și intrați pe canalul lui Idolor 15 ca să vedeți episodul. Și acum va trebui să primesc eu niște provocări. Hai să mergem să vedem acum ce fac băieții. Gata băieți, mi-am făcut intro și haideți să primesc provocările. Care e primul? Hai, zi eu. E timpul să-i spunem o provocare. Deci, provocarea va fi de la mine să te sui... Stați. Nu mai pot să modific. Să te sui pe topogan, pe cea mai înaltă chestie pe care o găsești și să sari de pe ea. Adică să jucăm cea mai înaltă chestie? Da. Păi nu pot să sar de pe aia verde, dar pot de desubtul ei. Nu, de pe aia verde. Nu pot pe aia. Nu pot. N-ajung cu piciorul până acolo. Aia de jos. Da, acolo pot. Vino încoa. Intrați la canalul lui Drăghiș Emilian, abonați-vă și dați like, deoarece este un băiat special și merită. Și chiar, eu m-am uitat la tine și chiar se vede la cine ești abonat, să știi. Se vede. Uitați, de acolo va trebui să sară. Emi, poți să filmezi tu, te rog? Slime. Și lasă țâța. Hai că eu trebuie să mă duc să sar. Ok, hai. Hai că se vede. De pe asta nu pot. Cât de jos e. Hai să vedem. Emi, ce faci? Spider-Man! Hai că a sărit. Era să Nu prea pot să filmez, frate, nu prea văd așa. Am văzut eu și s-a văzut. S-a filmat puțin așa de sus. S-a văzut bine. Credeți-mă că în momentul de față mă doare mâna. M-am electrocutat. Mă dor gleznele. Și acum trebuie să-mi dea și Emi. Puneți pauză amândoi ca să nu mai dureze. Tu mor! Ai pornit, mă? Băi, ai pornit? Rip. Ai pornit, mă? Da. Să-l bat pe Dinu. Bă, nu asta e provocarea, mă, bă. Să-l bat pe Dinu până moare. Bă. Nu asta. Mă, da pe jos, Alta. Bine, alta. Eu apreciez puțin ca să ducem noi frunze. Ok? Ok, trebuie să-mi pun cât mai multe frunze. Nu, tu ține tricoul, noi adunăm. Stai să pun și o camera undeva. Dacă o pun aici. Va trebui să-mi pun frunze sub bluză. Noi voi ține așa și desfă acolo. Ai unde? Hai, bă, că Unde? sus pe lume. Gata. Hai. Bă, Emi, hai și tu. Gâdilă! Emi, bagă frunze aici să fac pătrătele. Gâdilă și înțeapă. Bă, mai mult de asta, mai mult. Mai mult înțeapă. Nu! Hai că vin și eu, bă. Bă, doamne! Bagă-le, bă, mai cât mai multe, bă. Dar deasă-le în jos. Haide, bă! Eu le îndes în jos. Bă, ce capete, că nu mai știu capul. Hai că asta e nimica. Nu știu dacă să râd sau să plâng. Și ia uitați aici ce pătrățele. Să te spierbi, man. Mi-ai atins păr cu gheiule. Bă, hai la umbră. Ai jos aici. Bă, Zici că am țâțe. ăsta-i grav. Bă, hai la umbră. Da, ce bine e, mă. Bă, zgârie, stai. Ăsta-i grav. Bă. Hai la umbră. Hai la umbră să filmez și eu. Ăsta-i gravid. Efectiv zici că sunt femeie. Ia, și acum, fii Și înțeapă, zgârie și gâdilă. Mergi pe stradă să vedeți ce lumea. E la soare și nu prea să. Mergi pe stradă. Dar acum, uite.
uitați-vă. Bă, întoarce-te. Uite. I like the moment. Eu atât fac, uitați de aici. De aici cum se vede. Câte frunze sunt în mine, Da. sunt omul frunză. Omul frunză devine frunză. A, bă! Zgârie, înțeapă și gădilă în același timp. Nu, vă recomand dacă faceți challenge-uri interesante. Și nu vă recomand dacă nu o faceți pentru niciun motiv. Acum vă rog, pot să mi le dau jos? Gata, am putut bă în gât, ca la putare. Dați-le frate jos. Încă filmez. Va trebui. Și îmi pare rău că a fost un videoclip mai scurt, dar nu prea am avut idei, dar știu ce va urma. Acum, cu încă o reacție cu oamenii de pe stradă, acum este ceva mai mare, să zic așa. În fine, eu am fost Virmele de Aur, aici Codelor 15 și cu Drăghice Emilian. Bănuță, băi! Nu uitați de like dacă v-a plăcut, să dați share prietenilor voștri să vadă și ei. Și abonamente, băi! Da, și să vă abonați în cazul în care n-ați făcut-o. V-am pupat, ceau!